Ce-am făcut? Nu cămașa, nu! Ce e de făcut acum? Ar trebui să răspund la nenorocitul ăla de telefon. De ce am lăsat fierul din mână? De ce? De ce? Asta arde aici. Putea să se facă scrum, putea să ia foc casa cu mine. Nu sunt în stare să am grijă de nimic. Nu sunt bună de nimic pe lumea asta. O mare proastă. Pe ce pun mâna stric. Numai să-l supăr, știu că nu este el destul la serviciu. Cu cine să aibă o căsnicie liniștită? Cum să-i spun? Doamne, cum să-i spun?